Salutare, dragi prieteni! Vă salut de la ora de astăzi, 22 octombrie 2025, și am decis să fac un film pentru a împărtăși cu voi ceea ce facem în crescătoria noastră. Așa cum știți, împărtășim și bunele și uneori chiar și mai puțin bunele. Astăzi am vrut să vă mai arăt încă o dată importanța unei bune aerisiri în crescătorie. Și dacă Cristi mă fi atent să filmeze, veți vedea aici deasupra mea că am pus o placă de PFL peste acoperiș. Forma care o avea înainte o puteți vedea urmărind videourile anterioare. Dar până să vă explic cum am ajuns să pun această placă și de ce, aș vrea să vă spun că aproximativ 60% din urmăritorii noștri încă nu s-au abonat. Așa că vă invit cu drag să o faceți. Vă invit cu drag să vă abonați, pentru că interesul meu și al echipei mele este să creăm cea mai frumoasă comunitate internațională a iubitorilor de porumbei de cursă. Rămâi cu noi până la final, pentru că la final am să spun o surpriză. Ei bine, în urmă cu aproximativ 3 săptămâni am primit o vizită de la Vlădus Fildan și de la Sebi Balog, doi prieteni de-a mei cu care am copilărit împreună în satul Groș din județul Bihor, și le-am mărturisit o problemă pe care am constatat-o pe parcursul anului 2025, dar și parțial pe parcursul anului 2024. Este vorba despre oxigenarea din cușca noastră și împreună și la sfatul lor mai ales am realizat faptul că felul în care este construită această cușcă, faptul că avea un acoperiș cu o singură pantă, făcea ca aerul să intre prin această deschidere completă pe care o vedeți și să urce în partea din spate și să nu mai poată ieși. Iar la sfatul lor am montat acest pal pe care îl vedeți deasupra și care face ca aerul să rămână doar în acest spațiu. Analizând mai bine, mi-am dat seama că este posibil să aibă dreptate și am trecut la fapte. Și am montat acest planșeu, așa cum îl vedeți, acest plafon, și am așteptat să văd ce se întâmplă. Iar rezultatul îl puteți vedea și singur. Porumbeii s-au schimbat extraordinar de mult, iar aerul în crescătorie este mult mai bun. Doar dacă fac o simplă deplasare în zona asta și încep să respir, îmi dau seama de calitatea aerului și lucrul acesta puteți să-l faceți și voi în crescătoria voastră. Bineînțeles că nu recomand ca toți cei care vedeți acest video să mergeți acasă sau să mergeți în crescătorie și să vă închideți plafonul, dar în locul în care e așezată crescătoria noastră, felul în care ea este făcută și are această deschidere completă, felul în care este făcut acoperișul, se pare că se pretează mult mai bine la un tavan închis. Iar în perioada următoare vom mai face o modificare pe care, dacă veți sta cu noi și veți urmări canalul nostru, o veți vedea și o voi explica la momentul respectiv. Deci acesta este doar un exemplar și puteți să vedeți singuri cum arată. Și starea de sănătate a porumbeilor o vedem foarte simplu uitându-ne la nările lor, uitându-ne la genele porumbeilor și, bineînțeles, un lucru pe care este mai greu să-l simțiți de acolo, dar la mătasea penajului. Și pot să vă spun că sunt extraordinar de mulțumit de rezultatul obținut. Plafonul acesta închis este pus de aproximativ o săptămână și sunt convins, doar uitându-mă cum s-a schimbat mediul din jur, că anul viitor, când va fi vară și va fi foarte cald, aerul nu va mai stagna exact cum stătea în partea din spate și vom avea o circulație mai bună a aerului, ceea ce înseamnă că porumbeii se vor oxigena mai bine, vor fi mai sănătoși, mai viguroși și puii lor, în mod sigur, vor beneficia de acest lucru din plin. Pentru că ce este absolut necesar să facem noi în crescătoriile noastre este să ne asigurăm că porumbeii au un mediu perfect sau cât mai aproape de perfecțiune pentru a fi sănătoși și a putea reproduce pui de calitate sau, în cazul porumbeilor de zbor, pentru a putea performa la maxim. Iar pentru asta oxigenul este esențial. Este mai esențial ca și orice. Oxigenarea și o crescătorie uscată sunt cheile succesului. După urmează mâncarea, abia apoi urmează suplimentele și abia după urmează partea de management. Iar, bineînțeles, în fruntea acestei piramide stau porumbei de calitate. Pentru că dacă nu avem porumbei de calitate, discutăm degeaba. Așadar, am vrut să vă arăt cum arată acest exemplar sau să mai luăm unul la întâmplare și să vedem că discutăm fix despre aceleași aspecte.
Da? Puteți să urmăriți geana, puteți să urmăriți nasul și peste toate, când deschidem ciocul, acesta trebuie să fie curat. Toate acestea sunt semne a unei bune sănătăți. În acest moment, în crescătoria noastră, noi avem cu 4 sau 5 masculi peste numărul de boxe, pentru că suntem în proces de selecție și de rearanjare a lor. Dar odată ce se vor așeza pe boxe, va avea fiecare box al lui. Bineînțeles că și atmosfera va fi mai puțin tensionată, dacă pot să spun așa. Și pentru că v-am rugat să stați până la final, vă anunț o surpriză. În perioada următoare vom avea pentru voi un cadou, un giveaway, cum m-a sfătuit Cristi să folosesc un termen mai corporatist, un cadou care va consta într-un porumbel care va putea fi câștigat în urma unor acțiuni ale voastre pe canalul acesta de social media. Și, bineînțeles, în măsura în care locuiți într-o zonă a globului pământesc în care avem și posibilitatea să-l expediem, acest porumbel va fi expediat către voi și sper să fie o surpriză plăcută. Dar pentru aceasta, bineînțeles, trebuie să stați aproape de noi și pentru acest gen de videouri și pentru interviurile frumoase pe care le realizăm cu crescători de top. Până la următoarea revedere, dați-mi voie să vă salut. Mult succes în activitatea voastră și mult succes la cursele cu porumbei. Salutări!